După ce l-a întins, îl formează în rosturi, în joints, în rosturi, cum se zice, și îl face tot rotund, uite așa frumos. Bun, vedeți voi, așa până când își face o porțiune și s-a format frumos și s-au umplut găurile, toate frumos, la nivelul gresiei, tailei. Așa, uite așa, își face o porțiune, uite așa, frumos, așa, și după asta urmează spălatul, asta este numai formarea, da, uite așa. Acum îl întoarce și mai dă încă o dată, așa, prin toată zona, care și-o pregătește de spălat, frumos. Așa. Și pe urmă urmează spălarea. O să vă arăt încă o dată.